chiar joi am o deplasare pentru a ne prinde, pentru că așa după cum cred că știți, se alocă prin Ministerul Fondurilor Europene peste 200 de milioane de euro pe principiul primul venit, primul servit. După aceea avem, prin Compania Națională de Investiții, un cămin cultural în centrul comunei, este în lista sintezei, este aprobat și valoarea lui e undeva la 7 milioane de lei, în jur de 70 de miliarde lei vechi. Acestea ar fi prioritățile. Sigur, avem 4,6 km de străzi trecute de Ministerul Dezvoltării pentru asfaltat, sunt ultimele străzi din comună, și 24 de kilometri de trotuare. Și aici mai vreau să remarc un lucru. Cred că am fost singura comună din județul ăsta. Ne-am angajat în momentul accesării, și aici sublinez că este făcută pe fonduri europene, ne-am angajat să o asigurăm noi toate utilitățile, ceea ce facem. Dar nu și partea de educație, care era treaba Ministerului Învățământului, respectiv a Ministerului Muncii. Iar ca alte obiective, sigur că avem multe, vreo 14 proiecte care vrem să le implementăm, dar în mod deosebit, colateral de implementarea acestor proiecte, vrem să finalizăm legile fondului funciar. Acestea ar fi cam pe scurt. Sigur că v-am spus, mai avem 14 proiecte de implementat.